Salutare lume și bine am regăsit la un episod din Rust. Aveam senzația că mi venea să zic The Rust, dar nu știu de ce. S-a făcut hatchet-ul, s-a făcut. Așa, bun. Până de ce aș vrea să vă rog frumos să dați un like la acest episod dacă sună seria de Rust. Dar eu cred că o susțineți. Sper că mie nu-mi place, chiar dacă este versiunea veche, dar e calmea cu peste sunt multe aici. Bine, pe 2 intuziția se va arăta mai ca lume și toate astea, dar da, ne scurgăm cu ce putem. Ce am vrut să vă mai zic e că nu mai sunt pe serverul acela cum am terminat ultima filmare când eram cu Victor și cu Robby, pentru că am intrat acolo din aur și eram mort, adică mort. Morise, nu mai aveam item, eram altundeva, era noapte. Bă, și ne ascunsesem pe undeva bine acolo, am zis că nu ne găsește nimeni. Ne-am găsit. Ne-am omorât. Și n-am stat acolo. Am intrat pe un server gol. Bari, nu știu că nu mă omoară nimeni aici. Vreau să-mi craftez un arc. Unde ești, mă uite aici? Am nevoie de cloud. Animale. Piatra, piatra, dar mai luăm piatra. A început să pârie radiații. Radiații. Fug, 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 fug. Gata. Ușor. Prrr. Acum să mă scau și niște animale, că mor de foame. Aici nu mai bag muzică pe fundal, că deja m-am plictisit de melodiile alea, plus că nu prea ok era cu muzica, nu știu, nu-mi sună bine. Oleo, numai animale radiate și surși și mi-e frică. Dacă găseam un lup, ceva, un porc. Aici de radiații. Uite, e un porc acolo, da. E și ursul. Vreau de unde tot băzii de acolo. Aureu. Lemne. Nu, e campfire sau? Nu, lemne. Am la 2 pași, începeau radiațiile. Eu așa tip til. Poate nu mă vede nimeni. Sper să nu mă vadă. La tot căpârie. Dar nu avem nicio zonă radiată aici. Mi-o face. Soare. Bă, deci asta nu știu ce e. E șobolan sau iepure? Lăsați-mi în comentarii dacă ăsta e șobolan. Stați-l omor, să-l cul. Ce asta? Iepuraș? Sau șobolan? Lăsați-o părerea în comentarii. Chiar sunt curios. Deci mi-a dat carne din aia de pui. Nu înțeleg chestia asta. Uite că se radiația aici. Nu mări. Mi-a dat bine. 40 HP. Mi-era frică de ăștia negri. Nu îngerța. Mamă, cât de... Fugim și noi, și Ilișa. Să ne ascundem. Ne ducem pe piatră și ne facem aici o mică... nu știu cum să zic. Să fac un campfire. Și arc. Unde e arcul, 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 arcul? Aici nou și poze, măcar în doi. Box.
Deci. Așa, opa. Opa, are și ur și lupi pus orice. Nu știu, să nu știu unde sunt radiațiile alea. Tocmai de acolo să vină oare? Bă, nu vin spre mine, stai acolo. Nu, serios, sper că nu vin spre mine. Acum să-mi fac niște... Săgeți. De lemn acolo. Doamne, a dispărut ăla. Ah, n-a dispărut, era acolo. Am chiar eu. Am o carnizum. Așteptam. Asta-i. Avem ce face. O, bună. Săgeți, avem săgeți. Ia. Aoleu, câtă ținta. Aduce ținta. Stai acolo, nimic. A fugit și volanul. Eu consum toate săgețile. Eu nu-l nimeni când era aici lângă mine. O să-mi să mor un urs acum. Lasă-mi am mucărica. Nu plec fără mucărica. Cine latră? Bine, câine latră, dar de unde? Așa se radiază. Ma, bine. Mi-a dat una. Bam. Mamă, ce noroc am avut că am murit dintr-una. De... Nu știu unde a apărut șaura să ne vedeți, bine că am murit dintr-una și nu m-a atacat direct. Bine, a sărit pe mine pe acolo, m-a zgrind, blablabla. Să-mi fac haine. Hai, acum mă radiez pe aici. Uite la mine aici. Trebuie să-mi fac un headshot. Altceva, pe aici să mă uit mai bine până împrejurii. Să nu mai apară vreun șaur de la... Da, bravo, fix în copac. Serios. Și nu vreau să-mi schimbă greu pe armă. Băi, mă otrăvesc aici. Hai, plecăm mai departe, găsesc eu altul, nu e problemă. A, aici oare trebuie să găsesc building plan de la. Că deja se face noapte și... N-am și unde să stau, vreau să fac o căsuță ceva.
Nu, nu merge. E de purcicu. Iasă. Sărac. Stone hatchet. Ia să-mi faci un de ăsta mai șmecher. Unde era? Uite, hatchet. Am nevoie de metale. Lasă că-mi fac de asta. Păi, nu le... Îi rup cu fâșul. Fâșul! Mă, câte ceas, nu știu cât am filmat. O, cred că am filmat vreo undeva la 8-9 minute. M-am simțit o picior. Am purici. A venit și noaptea. Hai că e bine că nimeni pe server să mă omoare, dar... Totuși... Stau cam prea în câmp deschis aici. Hai cu campfire-ul ăla dată. Săgeți? Mai câteva dată să mai fac. Tot stau aici. Unde -s? Hai. Acum duc până la astea. Mă, ce fel se vede. Și a luminat un colegi, că acum răsare soarele. Dar de unde, că... Abia s-a întunecat. Mi-e frig. Dacă n-are haine și el. Haide, dau un gol. Nu nimerez lemnele, pe întuneric ce am. Hai. Dă-i. Haide. Au. Nimerez. Gata. Înapoi, înapoi în tabără. Cloud, cloud, cloud. Am 43 de să-mi fac și ceva haine. Bună, vreau să fii prietena mea. Bună, găinușo. Bă, mi-e cam milă de ea. O cheamă Jetta. Sărăcuța. Uitați-o! Uitați cum a străpus găinușa Jetta. Jetta. Sărăcuța. Mamă, cum s-a auzit când s-a îmbrăcat ăsta. Facem cizme. Stai și noi baiez, nu? Ia să se facă asta. A, 14 minute? Nu, nu, cum zic eu. Sau mai trecut minute între timp. Dacă vreți să vă las și vă în descriere ala, cum îi zice, ai pe serverul și o să intrați și voi cu mine. Ha, nu s-a craftat încă. Ba, da. Luăm și... Nu, nu luăm, luăm. Până aici. Așa. Nu o să mă văd pe mine? Nu pot. În fine, deci cam atât a fost pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă încă nu ați făcut-o. Și...
Și cred că va apărea un episod de rast în fiecare dimineață. Da. Eu cam asta mi-am propus, în fiecare zi dimineața să fie rast. Și după amiaza văd eu Samp, MTA și Indie Game. Și aia e. Și ăla e channel-ul meu, care a revenit acum cu nouă serie de rast. Și sper să o apreciați. Bun, deci, baftă!